Oare ce înseamnă că omul a ajuns ca Dumnezeu și ce legătură are cu semnul fiarei? Înseamnă că omul a ajuns cu de la Satan putere să ia decizii pe cont propriu, fără să-L întrebe pe Dumnezeu din Cartea Sfântă, numită diabolic Biblie, în loc de știința, adevărata știința lui Dumnezeu. De aceea oamenii preferă să își dea copiii la școala lui Satan ca să învețe știința lui Satan, fiindcă știința lui Dumnezeu nu le mai place. Din această cauză Hristos i-a lăsat analfabeti spirituali și își permit să-l sfideze în toate felurile, crezând că semnul fiarei este doar la sfârșitul lumii, când de fapt semnul fiarei este tocmai acest lucru, faptul că ei își permit să ia decizii pe cont propriu, fără acordul lui Dumnezeu, pe când Satan nu are această îngăduință din partea lui Dumnezeu. Iar oamenii sunt atât de răzvrătiți încât nu vor să renunțe la păcat